Primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, anunță severinenii că în perioada 16-17 august se vor executa lucrările de dezinsecție în zonele publice, spațiile verzi și cursurile de apă de pe raza municipiului Drobeta Turnu Severin. Lucrările de dezinsecție continuă în orașul nostru. Dezinsecția este un procedeu prin care se realizează distrugerea insectelor și paraziților ce sunt purtători de boli și pe care nu îi dorim în preajma noastră. Execuția lucrărilor de dezinsecție se face cu ajutorul unor substanțe profesionale și a unor echipamente speciale ce reușesc împrăștierea substanțelor de parazitare în locuri greu accesibile. E vorba de dezinsecția pentru muște și țânțari, este etapa a treia, care se desfășoară astăzi și probabil mâine dacă condițiile atmosferice se păstrează. În fiecare zi se dau câte două zboruri, în zborurile respective sunt câte 20 de litri de substanță și 600 de litri de apă cu o dispersie apoasă. Acest insecticid este de contact și ingestie, formulat special pentru aviotratamente și aplicate corespunzător. În acest punct de vedere pot să vă spun că această a treia etapă ar trebui să fie foarte eficientă și să nu avem probleme cu muștele și țânțari în perioada următoare, iar din acest punct de vedere sper ca și cetățenii din Drobeta Turnu Severin să fie mulțumiți și să nu aibă disconfortul creat de aceste insecte. În caz de timp nefavorabil, lucrarea se va amâna pentru o perioadă imediat următoare. Cetățenii sunt rugați să evite să treacă sau să stea în zona de acțiune a utilajelor în timp ce pulverizează soluții de combatere a insectelor pentru a evita eventualele incidente neplăcute.